Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod după acest canal, la un prim episod. Sper că o să vă placă. Astăzi o să ne jucăm un joc, zic eu, mișto, adică un joc care mă descrie pe mine personal. Dacă vă place, puteți să lăsați un like, să lăsați un comentariu prin ce jocuri ați vrea voi să mă joc. Acum să vă spun un pic despre joc. Este un joc bazat pe farming, adică pe agriculturi, pe cum e și în viața reală, dacă știți. Astăzi, de exemplu, o să facem câteva recolte, câteva mici, să zicem, prin bază pe aici o să vindem casele acestea ca să putem să facem bani pentru a ne cumpăra niște utilaje. Prin această ocazie poate o să vă placă și vouă acest joc și poate o să ne jucăm. Cine intră și vrea să se joace cu mine, să lase un comentariu și vorbim și facem o serie frumoasă. Păi, în primul rând, eu zic să vindem casele acestea două pentru că ne și încurcă și cam stau fix în mijloc aici. Și din ele oricum o să luăm niște bani frumoși. Pentru a le vinde dăm ESC, nu ESC, pardon, P, mergem la garaj și dăm în dreapta de tot și le avem aici. 50.000 și 175.000, eu zic că e șmecherul, adică putem să ne luăm niște tractoare frumoase, zic eu. Da, ce să mai zic? Harta, cum vine ea normal, o să vină cu terenul 12. Normal, dar trebuie să-l cumpărăm noi. Ba nu, cu terenul 19. De aici din dreapta. Tot ce este marcat cu verde e de mine, e, cum să spun eu, aparține fermei mele. Deci, na. Nu știu, 12. Jocul se bazează mai mult pe agricultură, cum am zis. Din ce în ce ne upgradăm baza, adică tractoarele, punem garaje prin bază, cumpărăm noi terenuri, le unim, adică să facem un teren mult mai mare. Și sper să vă placă, ce să spun. Acum zic să dăm tab, să ne teleportăm în combină. Aceasta este combina, ia uitați, roșu cu alb, dinamo, știți ce zic? Mergem pe terenul 19 ca să recoltăm, cred că avem grâu acolo din ce am văzut eu. Sper să nu mă înșel. O să meargă greu, vă dați seama că e combină, merge cu 22 de km la oră, deci nu mai e cine știe ce. Dar pe parcurs o să ne luăm o combină mai mare, mai șmecheră, de exemplu, cu capacitate mai mare, nu știu ce capacitate are asta. Tractoare mult mai babane, să zicem așa. Și, na, sper să vă placă. Primul meu episod, mici emoții, dar trecem peste. Da, ce să zic. Mai avem puțin și ajungem la teren. Să mai vă zic puțin de-astea despre joc, puține informații. Jocul este cumpărat după Steam, nu este piratat sau astea. Pentru fiți atenți, e o mică chestie. Dacă nu dați X să se deschidă trapa la combină, nu merge combina. Adică, na. După Q punem header-ul pe combină. Și aici în joc este implementat un sistem pentru lucrător automat. Adică nu stai tu să recoltezi toată asta. Bagi lucrătorul automat după H și el o să înceapă singur. Adică să o duce singur. Dar văd că merge cam încet, nu știu de ce. S-a oprit, nu știu de ce. Uitați.
Merge foarte încet, nu știu de ce. Dacă mă întrebați pe mine. Uitați, gata, și-a dat drumul. Și acum oricum o să ne atenționeze, am și câteva moduri pe care o să vi le prezint, da, pe parcursul seriei, dacă o să fie o serie, dacă vă place și vouă. Zic să facem puține cumpărături de tractoare. Nu știu pe ce tractoare să mă duc, ori medii, ori tractoare mari. Cred că o să-mi iau un tractor mare ca să pot să transport niște greutăți mult mai mari, dar cred că o să-mi iau un Fendt sau un Valtra, zic eu. Cred că un Valtra o să iau cu... Să vedem ce putem să punem peste aici. Cred că cu roz de-astea babane. Mă încânt așa mai șmecher. Știi ce zic? Îl facem pe ăsta roșu cu alb. Așa. Să fie dinamo. Ce să zic. Nu știu dacă să-i dau lis, adică să-l închiriez sau să-l cumpăr, deoarece eu am 324.000 și el costă 296. Hai să vedem. Hai, îl comparăm și ofi. Așa. Mergem în bază, lăsăm asta. În joc poți să ai și vaci, cai, porci, cum să știu, multe chestii, foarte multe chestii. Ne-a dat jocul mapa, de fapt ne-a dat un tractor, ăsta e Fend, tot un Fend, o remorcă și încă un tractor, o semănătoare, văd câteva atașamente, cred că ăsta e de întors iarba, cred. Ăsta e ca să fertilizăm pământul și astea. Cred că trebuie să luăm și pentru să erbicidăm. Aici avem un plug. Acum sincer nu e un plug ăsta, dar am eu un lapsus și nu mai țin minte cum se numește. Aici este un siloz în care o să ne depozităm toate grânele și toate chestiile astea. Un garaj tot la fel. Aici o să fie văcuțele. O să ne băgăm mai târziu pe ele. Și alte chestii. Am și un mod pentru văcuți animale sau de-astea. Un mod cu apa. Adică e un mod foarte tare de la Global Company, în care dacă bagi apă, ai apă gratuită pentru tot restul vieții. Că te joci tu pe partea asta. Adică apa o să ai permanent. Nu o să duci lipsă de apă deloc. Și, na, ce să vă zic. Hai să aducem... uitați, nu știu de ce s-a oprit lucrătorul automat. Nu prea merge bine pe... Nu cred că duce header-ul. Cred că asta e cea mai mare problemă. Și cred că o să vindem combina. Dacă mă întrebați pe mine... Să căutăm combina pe aici. Uitați-o, 78, o vindem. Cumpărăm altă combină, că văd că asta nu prea merge bine. Cumpără-o pe roșu, dar îi dăm lis la 15.000 de euros. Că, na, văd că aia nu duce, cred eu că nu duce. Uitați, ia uitați aici. Nu cred că duce combina aceea și cred eu că din cauza aceea nu duce header-ul, cred. Sperăm că asta o să meargă, uitați, o combină mult mai bambană, mult mai mare, mult mai tank. Ăsta e tank rustez, mă, n-ai ce faci. Da, uite, 40 de km pe oră prinde. Oricum, în viitor, după ce o să facem, oricum o să mai lucrez și eu camera, că nu pot să vă arăt orice pe video, cred că te plictisim așa. Oricum o să fie plictiseală până facem, până o să ne luăm fabrici, că am și niște moduri cu fabrici. Dacă vreți moduri șmechere mele, puneți în comentarii. O să vă pun, dar nu cred că nu așa din primul episod. Dacă o să vă pun toate modurile mele în descrierea acestui episod.
o să încerc și eu cât știu, o să învăț. Sper că o să vă placă, sper că să nu mă înjurați, că dacă mă înjurați, accept și înjurături, nu-i problemă. Un dislike, un like, ce vreți să dați. Hai să vedem dacă asta merge, că dacă nu merge, mă sugrum. Trebuie să deschidem cu X-ul, că altfel nu pornește combina. Ia un B. Ia uitați, asta merge impecabil. N-are treaba. N-are treabă, n-are nicio treabă, nicio treabă. E tare grusesc, v-am zis. Cred că cu asta merge lucrătorul automat. Adică pe aia nici nu mergea să purce panta asta mică. Cred că de-aia nici nu ducea. Na, cum v-am zis, dacă vreți să vă jucați cu mine, îmi ziceți. Dacă aveți jocul, facem o frumoasă serie aici. Dacă aveți mape pe care vreți să ne jucăm, ne jucăm. Uitați, și aici e silozul în care o să punem ceaful sau ce avem noi pentru... Na, să facem sile, știți? Punem copertina aceea peste și o să fermenteze și o să facă silage. Adică, na. Ce să vă zic, cred că o să vând și această semănătoare, că mi se pare că este prea mică. Dar pentru terenul 19 cred că e de ajuns, n-are treabă. Adică, na, e mic, cred că are vreo 3 metri asta sau nu știu cât are. Pentru terenul 19 eu zic că este de ajuns. Hai să vedem ce face combina noastră. Cât este la sută? O tonă 500. Hai să aduc și Valtrau de la magazin. Ia uitați ce șmecher arată. E tank. Și ăsta e tank rusesc. Ăsta e tank românesc, nu tank rusesc. Da. Și na, sunt diferite puncte de vânzare. Aici, în spatele meu, e un punct de vânzare. Mai e unul la port în partea stângă, în partea unde am eu camera. Și da, sunt diferite puncte pe hartă, terenuri pe care o să le cumpărăm. Uitați, două aici, două acolo, putem să le unim să facem un teren foarte mare. Și ăsta, na, e prea mic 19, nu știu ce, cred că o să muncesc eu off-camera să nu vă plictisiți. Că, na, e plictiseală mai... Știu că oricum primele episoade o să fie plictiseală mare, deoarece, na, nu prea ai ce face în primele dăți. Adică, na, decât să pui recolte, să le recoltezi, să dai cu fertilizator cu astea, nu prea ai ce face. Adică, după ce o să ne luăm văcuțe, după ce o să ne luăm fabrici, o să fie mult mai mult de muncă. Și cred că următorul episod, cred că o să fie cu... Cred că o să facem ceaf, ori o să cumpărăm câteva văcuțe, zic eu. Așa, nu știu, a zice. Pentru următorul episod. Păi nu știu, eu zic ca episodul ăsta să-l încheiem aici, deoarece v-am zis, o să fie plictiseală mare primele episoade. Uitați, aproape combina terminat. Cred că o să închei și eu episodul ăsta aici. Păi, ne întâlnim data viitoare. Sper că v-a plăcut plictiseala. Că altfel n-am cum să o numesc. O să revin cu progrese mult mai mari ca să avem ce face. Că, na, dacă nu avem progrese și astea, o să vă plictisiți, o să plecați. Un like dacă vreți și ne revedem data viitoare. La revedere!